Dacă apăsăm aici, sună la SOS? Da. Sună, nu? Da. Nu mai sună. Da, mai vezi cu Tesla? Asta e sunul. Haide! A mea, dă-te, dracu! 3, 2, 1, acționați! Hai mă, ce facem? Tesla aici. Toată lumea gata? Da! Hai! Știați că la jocul Șoc Motor eu personal ofer premii în fiecare lună? Luna trecută Radu din Scornicești a fost pe locul 1 și eu am fost personal să-l premiez cu niște mărci și cu o tură cu Panamera de 650 de cai. Am venit la Scornicești să îl premiez pe câștigătorul de luna aceasta de la jocul Șoc Motor. Radu a câștigat locul 1. Te-ai jucat mult Șoc Motor? Da, cam toată luna. Luna aceasta, premiul pentru locul 1 este de 300 de euro. Bani pe care eu îi pot trimite oricui în lume. Te poți juca de oriunde din lume, pentru că eu pot trimite acești bani oricui din toată lumea. Cum participi? Este extrem de simplu. Te joci. Jocul este disponibil deocamdată doar pe Android. Îl descarci, te joci cu mașinile mele, aduni monede și la sfârșitul lunii cel care are cele mai multe monede câștigă premiul de 300 de euro. Pe 1 noiembrie, pe Instagram, o să anunț câștigătorul, așa că urmărește-mă și pe Instagram, Andy Popescu Vlogs, ca să vezi cine a câștigat. Pentru cei care vă bate gândul, jocul nu mai poate fi hăguit să vă puneți monede artificial. Ba mai mult, veți fi și banat automat dacă încercați. Singurul mod de a aduna monede este să vă jucați. Descarcă acum jocul cu linkul din descriere și joacă-te, ca să câștigi cei 300 de euro. Succes! Salutare, dragi prieteni, sunt Andy Popescu și astăzi facem un vlog cu... Doru pe divan. Salut, Doru! Ești din Timișoara. Yep, din Banat. Se vede după accent. Cum e accentul? E așa, un pic ardelenesc, aș putea spune. Da. Am fost în partea aia pe la Baia Mare, Zalău și așa vorbeau oamenii. De ce ți-ai luat mașina asta? Ce mașină este în primul rând? Un AMG GT63S, Din ce an? 2019, fabricație decembrie. Ai luat-o nouă sau o second hand? La 11.000 de kilometri am luat-o. Am luat-o din România, dar a fost a unui director de la Mercedes din Germania. Cât a costat? 150.000 prețul pe care l-am dat eu și de listă aproape 200.000 cu tot cu TVA. Deci ai scutit 50.000 practic pentru 10.000 de kilometri. Adevărat, da, eu zic că merită. Adevărat? Un deal bun. Am preferat să iau un leasing operațional. Și cât e pe lună? Păi am dat avans vreo 50.000 plus TVA parcă și rată plătesc undeva pe la 3.000 și ceva plus TVA. 3.000 Pe lună? plus TVA? Da. 3.000 de euro pe lună? Da, dar am serviciul inclus, casco, rovinet, absolut tot și ei sunt responsabili de orice se întâmplă pe partea de service. Dar e fain, pentru că la final gândește-te că tu ai plătit din firmă, nu? O folosești și în scop personal, în ambele scopuri. Cheltuiala deductibilă 100%, mi se pare un deal foarte bun pe care să-l faci. Ce motor are? 4.0, biturbo, benzină, V8. Câți cai? 630. 630 de cai Yep. stock. Da, stock, cu atât a venit ea, da. Îmi place cum are LCD-ul ăsta pe tot. Da. Asta e și cumva motivul pentru care mi-a plăcut mult, e confortul din interior cu performanța pe care o știe mașina. Dar ce observ eu este că nu are confortul unui S-Class. Da, bineînțeles, da. Este mult mai sportiv și asta se simte în suspensie. E pe confort acum. E pe cea mai confortabilă acum. Da, și da. deși e cea mai confortabilă, tot Un pic te zguduie un pic. te zguduie un pic, da. Da. Adică e o mașină sportivă. Da, dar am trecut de la cupe, eu nu simt. Mie mi se pare că ne bălângănim chiar un pic. Da? Da. Și ce te-a făcut să-ți iei mașina asta? Visul din copilărie, în primul rând. Mercedes? Am muncit 10 ani să-mi iau un A5 cupe. N-ai avut tu Ferrari, Lamborghini, vise, Mercedes? Bă, m-am dat cu ele în Dubai. M-am dat cu vreo și 12 ți-a plăcut? supercaruri. Bă, m-am dat, dar eu vreau o mașină uzuală care să fie și mișto. Aia mi-am dorit. Adică nu sunt încă la nivelul să am multe mașini care să le țin așa prin garaje și azi am chef de Lambo, mâine de Ferrari și eu folosesc daily basic, mă duc și să cumpăr lapte și să mă dau cu ea. Știi? Da. Și nu, efectiv nu știam alta, plus designul pe exterior, ce mi-a plăcut mult, designul în interior m-a atras foarte mult. Și performanța ei, ne facem 100 în 3,2. 3,2. Da, dacă o încălzești și la lounge schimbi tu în superioară, chiar scoți 3,05. Și ce-ți place și ce nu-ți place la mașină? Știi cum e? Mașina pe care o ai parcă e cea mai tare. Și când am avut Audi A5, mi se părea că e cea mai frumoasă mașină. La un moment dat am condus o Dacia Papuc și mă lăudam, bă, da, asta are 4x4. Iar înapoi primul de la semafor, știi? Eu pot să zic că nu-mi place suspensia, că e prea rigidă pentru gustul meu. Am înțeles. Adică asta e cam ca un Lambo de rigid. Sunt oameni care preferă mai rigidă decât asta, știi? Deci îmi place de aia, îmi place în primul rând, îmi place mult cum arată, îmi place performanța ei, îmi place cum stă în curbe, nu m-a trădat niciodată, parcă nici n-am gafat-o vreodată, ce-i drept. Da. Îmi place și cum am colantat-o și toată chestia asta, mi se pare că e show-off total. Da, chiar ziceai că ăsta nu este colant. E PPF-ul. E PPF, da, e satin pe PPF. Cât a costat? Cam 4.000 de euro.
Cam grămadă de 4.000 de euro. 4.000 de Da. euro doar să pui pe Mi-a făcut și protecție ceramică în interior. Ce nu-mi place la ea e că am avut niște probleme la plasticăraie, să zic așa. De exemplu, a deschis cineva ușa în dreapta, a rămas cu clanța în mână, n-a mai mers. La spălătorie l-am găsit plângând cu mânerul în mână. Căcaturi de genul ăsta. În scaunul perna de 2 ori a sărit, e prinsă cu șuruburi TN-uri. Da? Plasticul de la airbag din stânga iar a căzut. Vezi, deci nu există probleme de astea numai la Tesla. Da, Adică Tesla e renumită bă, pentru deci eu, rahaturi de astea. Deci sincer să zic că am avut 3 ani acela Audi, bă, n-am avut nicio problemă. Efectiv nicio problemă. Iar cu asta mi se pare că lunar apar căcățele, știi? Tot se întâmplă ceva care n-a să stea. Și ultima problemă majoră a fost cu frâna ceramică. Că mi-a apărut martor în bord, mergeam spre mare, eram la Sibiu. Bă, dar câte probleme, cu bune acum. Da, și gândește că am de 4 luni și un pic. De 4 luni? Da. Atâtea probleme? Da, exact. Uite, o problemă ce nu-mi place, chestia asta e cu touch. Da. Și la gropi uneori se activează și parcă apare și tot apare, să te deranjează iară și să-ți ia atenția. Am mai auzit de De asemenea, o chestie ce nu-mi place este că CarPlay-ul merge doar pe cablu. Bă, Skoda Octavia, frate, are prin Wi-Fi. What the fuck, Adică sau Bluetooth. Da, știi, am simțit așa un pic de chip. După aia trapa e manuală, nu e electrică. Trebuie să mă întind să o trag, adică... Asta de aici. Da, exact, da, e un pic, bă, știi, la banii Îmi place că ești foarte onest. Onest, da, normal. La chestia asta, adică nu zici, băi, am mașina Da, cea mai tare. nu există așa ceva, nu există perfecțiunea, dar da. De asta și eu spun de Tesla, care are o grămadă de dezavantaje, știi? Cum ar fi încărcatul, într-adevăr. Da. Este neplăcut să stai 25 de minute. Dar Uite, dacă ești dispus să faci asta, e ok. Mai e ceva ce nu-mi place mie la Tesla, designul interior, acel prea minimalist, parcă un pic. Așa asta ține de simt un gust, pic. știi? Da, adevărat, eu zic personal mie, știi? Da. Dar, repet, nu aș compara și cu siguranță următoarea mașină, că multă lume mă întreabă ce să-mi iau peste 3 ani, o să fie probabil ceva electric. Unora nu le place faptul că am făcut jantele în aceeași culoare portocalie, știi? Dar mie îmi place. Iar e o chestie de gust. Da, Da, plus, uite, plus că nu trebuie să o țin forever așa. Poți Da. să o schimbi peste 3 luni, știi? uite, am avut mulți oameni care nu le-a plăcut cum am colantat mașina. Da? Da, mulți chiar mi ziceau din aia, ți-ai bătut joc Dar de ce ea culoare și nu știu ce. era Era negru lucios. Aha. Și arăta, frumos, dar nu era ceva unicat. Eu am vrut să fie ceva unicat să mă reprezinte. Verdele mă reprezintă pe mine, Kiwi. Dar ce înseamnă Kiwi ăsta? De la ce vine? La firma, da? Am avut o agenție de marketing care se chema Kiwi Agency, ce a evoluat într-o editură de cursuri numită EduKiwi. Noi cu asta ne ocupăm, cursuri online. Aha. Ce cursuri? Adică, uite, și eu am scos niște cursuri de afaceri. Nu știu dacă știi. Păi și eu am un curs de afaceri. Eu îi învăț pe oameni să facă cursuri. Da? Da, sunt super pasionat de e-learning și practic Și proiectul... ce ai putea să spui? Cum se fac cursurile? Adică ce... Bă, în primul rând e să ajuți lumea real. Există o problemă la ora actuală la nivel mondial, o chestie care eu consider că am descoperit și am inovat ceva mișto în România. Cine a făcut cursurile online prima oară? Ia să ne gândim în lume așa. Care au fost primii care au făcut cursurile online? Și o să zic cine au fost antreprenori. Antreprenorii s-au gândit, dacă tu ești un profesor bun, te înregistrezi, te postezi online și ajungi la mii de oameni și încasezi banii. E ca un masterclass, știi că există. Da, problema e că informația nu egală educație. Acum informația simt pe YouTube, pe Google, peste tot. Și cu toate astea oamenii n-au rezultate. De ce? Pentru că dacă ai avut un profesor bun la școală, ai avut un profesor care să-ți placă, așa, un mentor, să zici, un profesor. Da. Să simți, bă, ce fain e omul ăsta. Profesorul ăla în școală gândește ce mai făcea. Pe lângă faptul că îți predau informație, îți dădea teme, îți corecta temele, îți dădea feedback, îți zicea unde faci bine, unde greșești, exista comunitate, alți oameni care te susțin. Deci nu era doar dictare. Exact. Și atunci, practic, ce am descoperit noi acum 4 ani de zile e că nu e suficient informarea și îți cursuri de exemplu pe Udemy de $9, știi câte au rate de finalizare alea? Între 2 și 4%. Na, și eu am văzut chestia asta pe business-ul nostru și am zis, bă, eu nu vreau să fac fail-ul ăsta, adică... Da, adică nu vrei doar să predai. Exact, nu vreau informația cum se zice pe YouTube. Ce faceți diferit? Deci noi le-am denumit cursuri experiențiale, în sensul în primul rând sunt predate live pe net, creăm comunitate, există mentori care îți răspund la întrebări, există teme, se dă feedback la teme, există gamification, tot e o comunitate, e o misiune și mai e o chestie importantă, de exemplu, curs de business nu este foarte clar, e un pic vag. Eu, de exemplu, îi învăț cum să-și lanseze o afacere cu cursuri online, foarte specific, asta se mai cheamă, noi zicem micronișă, așa tehnic, că promisiunea devine foarte clară, iar omul la final știe la ce tinde și știe dacă și-a achivuit acea promisiune, știi? Eu, de exemplu, când am făcut vlogurile de afaceri, le-am structurat în 6 capitole, 6 vloguri și am zis așa, ofer primele 3 gratis și la sfârșitul primelor 3, dacă tu simți că ai învățat ceva, plătești restul, poți să plătești cu doar 100 de lei, care înseamnă 20 de euro, poți să cumperi următoarele 3. Mi-a plăcut, și am apreciat și metoda de promovare, ai văzut? și conținutul, dar le-am văzut aproape pe toate.
am îmbinat foarte mult ceea ce fac cu ceea ce îmi place. Eu aș face asta și fără bani și cu bani. Nu știu, educația online și să ajut pe oameni să facă cursuri e pasiunea mea. Adică când te văd că te-am ajutat și tu mai departe ai cursanți și ei au rezultate în viața reală, vin, îți mulțumesc, îți lasă testimoniale, mai consider ceva, schimbarea în România va veni din educație. Iar sistemul, eu când aveam 17 ani, știi că era visul meu să fac o facultate care să te învețe lucruri de viață. Acum nu mi-am dat seama că facultatea asta o să fie o platformă online, știi? Adică nimeni nu s-a gândit la asta. Hate? Dar bineînțeles, am în fiecare zi. De ce? Adică ce au zis oamenii care... Bă, în general am hate pe când mă duc către oameni care nu mă cunosc. Ăia sunt, când lucrezi în zona asta să-l înveți pe altul ceva, ce ai mă, tu ești mai deștept? Cine te crezi, deșteptat? Știi, dar nu te pune să cumperi. Da, normal, bineînțeles. Plus că sistemul nostru de promovare este să dă materiale gratis. Deci noi nu cerem banii oamenilor decât în momentul în care ei vin spre noi cu, bă, uite, îmi place ceea ce faceți voi. Vreau mai mult. Exact, da. Foarte mișto. Da. Adică nu ești pushy, știi? Nu. Că într-un proces educațional trebuie să îmbini 3 chestii: energie, timp, dar și bani. Când una dintre ele lipsește, jur, dacă se întâmplă ceva, nu știu, ai primit o carte cadou, nu prea-ți vine să o citești. Dacă îmi dai tu bănuțul pe ea, normal, ești mai motivat. Da, iar când dai banii pe curs, uite, eu de exemplu m-am înscris la un curs de $9.300. În momentul în care l-am luat, știi cum l-am... Păi îți dai seama că vrei să te bucuri de banii. Și ce era cursul ăla? Un curs de vânzări. Dar îți consideri că a meritat banii? Mi-am spus banii în prima zi. Da? Da. Concluziile, deci cursuri chiar merită bani. Bineînțeles, dacă le și pui în aplicare în viața reală, știi? Eu, de aceea, uite, un pont fain pentru cei care se înscriu la cursuri, la ce să te uiți? Dacă mentorul îți dă suport live, dacă există teme și există feedback pe acele teme. Da, așa. Asta este ce mi se pare că acolo e valoarea. Dacă există doar niște împuțite de înregistrări și niciun fel de suport, nimic, da, it will be entertaining. E ca și când ar fi doar dictare. Ca și masterclass, poate știi, masterclass.com. Da, normal, știu. Na, ăla e fain, e show. Eu m-am uitat la alea de communication, de skill-uri de comunicare și la alea de regie, știi? Da, exact. Să fac un film, nu bine, eu doar produc filmul, eu doar dau banii să se întâmple, dar îmi place să înțeleg tot fenomenul. Da. We interrupt this program to bring you. Am primit multe mesaje de genul: băi Andy, dar pe Car Vertical găsești numai poze cu mașini aduse din America. Și nu este adevărat. Pe Car Vertical găsești poze cu mașini din toată lumea, cu condiția ca acele poze să se afle în bazele de date la care Car Vertical are acces. Spre exemplu, acest Audi A6 care se vinde acum la Focșani arată bine în pozele din anunț și în descriere nu scrie nicăieri că ar fi avut vreun accident. Dar unul dintre voi a fost să vadă mașina și mi-a trimis seria să o verific pe Car Vertical. Când am primit raportul Car Vertical pentru această serie, am văzut că mașina a avut un accident în Germania în 2019 și sunt incluse și poze cu mașina accidentată. Mașina pare să fie avut un accident frontal relativ serios, după cum arată și în poze, și după airbag-urile sărite. Eu nu zic că mașina aceasta nu mai este ok după reparație. Poate că este. Dar mă bucur că din ce în ce mai mulți oameni au înțeles că vânzătorii de obicei ascund faptul că mașina a fost accidentată și că un site cum e Car Vertical îi poate ajuta pe cumpărători să ia o decizie mai informată când își cheltuie banii pe o mașină second hand. Dacă vreți și voi să verificați istoricul unei mașini, vă las un link mai jos în descriere. Și cum vorbiți voi? Kiwi sau cum ziceai? Edu Kiwi zice la brand, iar la cursul la noi de făcut cursul zice hobby to profit. De la pasiune la profit. Cât durează cursurile astea? Păi depinde, sunt programe care durează de la 5 săptămâni până la un an. Al nostru durează 15 săptămâni, intens, iar suportul e un an de zile. Deci e mai mult un incubator pentru cine vrea să-și facă un business. Oamenii în general, dacă în cursuri legate de orice, ei au impresia că, bă, îmi zice cineva cum să fac, mă duc, fac asta și gata, o să am bani. Dar de fapt sunt niște skill-uri pe care tu le iei și după aceea tu trebuie să le aplici. Adică știi care e faza? Oamenii, când vine vorba de orice fel de cursuri, vor direct să învețe să facă bani. Bă, uite asta, adică în loc să înțeleagă mindset-ul, bă, îți dau niște informații și după aceea tu trebuie să aplici informațiile astea, trebuie să și muncești. Vorbeam cu colegul tău, pun o poză cu GT-ul, nu știu de mii de like-uri. Fac un video în care învăț pe oameni cum să-și cumpere un GT, 10 vizualizări, știi? Mi se pare normal. Adică, da, toți vrem rezultatele și nu vrem să punem efortul din spate. Nu se poate fără muncă. Exact. Nu se poate fără muncă. Adică... Exact. Păi gândești la tine cât ai muncit, câte videouri ai urcat. Știi cum te-am cunoscut eu? Când la un moment dat cred că ai postat chestia aia cu Samsaru, căutam ceva de genul, uite, chiar idee de curs pentru o firmă de detailing sau ceva de genul ăsta, cum să nu-ți iei țepe când cumperi o mașină. Eu nu știam să cumpăr mașină second hand
Și am căutat și te-am găsit și am văzut și alte chestii faine. Da? Bă, Ți-a plăcut? m-a dat cont, eu nu prea urmăresc influencer, mai mult urmăresc oameni care livrează content, știi? Da. Am puțini așa pe care urmăresc. Bun, Da. hai să vedem cum arată Hai mașina să pe la vedem. exterior. Am revenit. Hai să vedem ce știe să facă mașina. Acum este pe modul confort, da? Nu, ai pe race acum. E pe race? Da. Moto de acolo, aici? moto, S așa. plus, S. Confort. Acum, nu, Confort. ăla e confort. Vreau să mă... Da, să te familiarizezi, da. E foarte, zici că e un E-class pe confort. Corect. Hai să citim niște Hai să întrebări, citim. că am lăsat pe Instagramul meu, Da. am pus o poză cu mașina ca să pună oamenii întrebări, Yeah. ca să avem o legătură directă cu oamenii. Da. Întreabă Robert dacă e greu să întreții o astfel de mașină. Nu pot să zic că e greu, am avut și niște mici probleme cu ea, deci am ținut un pic prin service, mi-a stat o lună atunci cu frânele. Având leasing operațional cu serviciul inclus, A avut cam multe E responsabilitatea defecte. lor. Hai să o dăm pe race. hai. Ca să-i faci lounge-ul trebuie să apeși pe știi de fapt ce dracu. Nu, că nu vreau să-i fac launch. Ah, Vreau numai să-i dau doar să direct, da. E diferență mare pe lounge, știu, să-i dai lounge. Știu, dar vreau să văd așa Da, că pleacă să vezi, la da, semafor. da, ia de. Asta e mișto la nu mai zic, iar o să-mi iau hate. Dar asta e mișto la Tesla, că Tesla nu trebuie să-i dai launch. Ea doar ai călcat-o și s-a dus, e ca un launch. Da, pleacă, hai să vedem. Pac, știi? Hai, am Tesla 3, aici. 2, 1, acționați! Bag Tesla aici. Mișto. Bă, după ce a plecat, a intrat turbina. Da, altceva. E marfă. Bun, recomand ca și daily car, întreabă Răducu. De aia mi-am luat-o. O folosesc ca și daily car, ți-am zis, mă duc și la lapte și la lucruri cu ea. Mișto. Întrebare pentru Andy, ți-ar plăcea așa o mașină? Da, mi-ar plăcea. Tony, întrebarea românului, cât consumă? Cel mai puțin am scos cu ea la drum lung 14,7 sau 14,2 Cel în mai oraș. puțin. Da, cel mai Dar puțin. cred că dacă mergi cu 90 la oră, să știi că crezi că consumă. Cu siguranță poți și mai puțin, dar în oraș nu prea au scos sub 30-32 niciodată. Deci 32, da. Deci se merită mai mult Mercedes-ul tău față de un Audi RS7. Eu am avut Audi înainte, mi-a plăcut mult RS7-le, am ales Mercedes-ul că îmi place mai mult ca design. Dacă ca performanță îmi place mult și RS7. Ai alege peste M8? Tu? Ce ai Mă, preferat? nu sunt neapărat Sau- fan BMW, eu nu știu. În Ardel se zice BMW? Nu se zice BMW? Se zice BMW? Am zis BMW? Toată lumea zice așa în Ardel. Și tu? BMW? Așa zice și Bogdan Căpușan la fel. BMW? BMW? Deci știai de Tesla înainte să o și cumpere? Asta e jumătate de preț față de asta. Da, mă, da. Adică să fim bine înțeleși. Da. Da! De ce AMG 4 doors și nu în două? În primul rând e mai performantă asta în 4 uși. Și în al doilea rând mai îmi duc și prietenii, ne distrăm împreună cu ea, știi? Da, vezi? Asta îmi place. Pentru mine contează foarte mult chestia asta. Așa. De ce a ales Mercedes-ul ăsta și nu un supercar? Greu să răspunzi la întrebări. Ce viteză poate atinge această mașină? Întreabă Iulie. 310 i-am dat maxim, dar mai ducea. Ce se ocupă proprietarul de are așa mașină? Am mai răspuns la asta, fac cursuri online și ajut pe alții oameni să facă cursuri online. Și ce cursuri mai vrei să faci? O să fac un curs de vânzări la un moment dat, dar momentan sunt orientat doar pe ăsta de... Uite cum ar ajuta pe mine. Pe mine m-ar ajuta? Păi să faci un curs online, să câștigi mai mulți bani. Ai face mai mulți bani decât ce faci acum în prezent. Execuție, Da, propriu-zisă. vezi, eu de asta n-am motivația să fac bani. Dar pentru cei care Da. au nevoie să facă bani, cum i-ai ajuta? Cum ai putea să-i ajuți tu? Mă, știi care e chestia? Totul pleacă, cum ai zis și tu, de la pasiune, nu la făcutul de bani. Făcutul de bani e o consecință. Mie mi-a plăcut mult să ajut oamenii, nu să fac bani. Ok, îmi plac și banii, nu pot să fiu un ipocrit. Dar mie mi-a plăcut mult să ajut oamenii, ți-am zis, vreau să fac o facultate. Și atunci ăsta e filmul, să ai o pasiune, să vrei să-i ajuți și pe alții să învețe chestia asta, să se dezvolte și de aici vin banii. Câți kilometri ai făcut cu ea? Vreo 18.000. Care ar fi pașii după care ați ghida dacă v-ați reîntoarce la 18 ani fără niciun ban, dar cu toate cunoștințele? Vă salut, Andy și Doru. Vă răspund după moment. Ce-i face dacă îi reîntoarce Andy la 18 ani? I-aș da lui Andy de la 18 ani Da. sfatul să investească mai mult în el, în knowledge. Mhm, Knowledge is power. Informația înseamnă putere. Da. Bă, și atât de simplu, Adevărat. învață ceva în fiecare zi și te vei Da. simți mai competent și noi oamenii avem o nevoie de competență în noi și ne face să ne simțim mult mai bine, suntem mai fericiți dacă știm mai multe lucruri. Exact. Că suntem efectiv mai deștepți, așa devii mai deștept. Învățăm mai multe lucruri. Inteligența înseamnă să ai niște informații și să le aplici.
Asta Da. este definiția inteligenței. Așa, ce modificări are? Nu are nicio modificare decât foliile pe exterior. Uite, stă bine, vezi? Ia uite. Da, da. Îmi plac foarte mult aceste scaune dinamice și se umflă scaunul în funcție de cum e curba. Da, E da. curbă așa, se umflă Exact, îmi partea place asta. și mie mult asta, da. Te-am brațe, te-am brațe. Mie mi-a plăcut chestia asta din 2007 de când a apărut pe Mercedes S-Class Da. și CL. Alex pune o întrebare, de ce arată ca un CLS? Alex, nu prea te pricepi la mașini, ea arată pentru tine ca un CLS. Ar prefera un GT63S Brabus, proprietarul, ori e mulțumit cu asta. Momentan sunt mulțumit. Brabusul de la GT, mi se pare că modificările pe care le-a adus, mi se pare că un pic au țigănit mașina. Nu mi se pare că modificările sunt chiar atât de frumoase. Ar fi proprietarul de acord să participe la o cursă de drag organizată de tine între BMW M5 Copilnie și mașina lui AMG GT63S? Da, sigur. Afișăm aici Instagramul tău să scrie pe Instagram. Răspuns pe Instagram? Da, răspund peste tot, sunt foarte activ. Gata. Pe Facebook, pe Instagram, Doru Pelivan, și am și un canal pe YouTube unde postez în general chestii de marketing. N-am mulți abonați, dar ăla e. De ce le place unora să lase eleronul ridicat unei mașini care staționează? E chestie de gust. Păi nu, Nicolae, în primul rând, ăsta e eleron fix. E dotare, dai 600 de euro sau 400 de euro în plus ca să ai eleronul fix. Pentru că eleronul ăla care se ridică și se lasă e mult mai mic. Aha. Și ăsta ca și aspect mie îmi place mult mai mult. Și mie. Plus că când mănânci la McDonald's poți să spui acolo chestiile pe eleronul ăla. Chiar e foarte folositoare. Mănânci la McDonald's? Nu, dat-o L-ai văzut pe ăla care a mâncat 30.000 de Big Mac-uri? Nu știu. Uite, nu să mă pună refer. Ionuț aici. Băi, a mâncat Da. 30.000 de Big Mac, de ce numai Big Mac mănâncă? Și a păstrat toate chitanțele și toate cutiile. Așa, ce ai putea lucra legal cu carte de muncă ori privatizat să-ți permiți mașină de 180.000? Băi, în primul rând, Da, întrebări. ai mai mici șanse să reușești în viață dacă tu Gândești mergi așa. pe idee. Pe bune, nu e așa? Exact, Adică da. să mergi pe ideea, Da. bă, numai Am făcut- hoții, peștii, Da, cămătarii. de acord. Am făcut un video pe TikTok în care am zis în felul următor. E foarte important ce atitudine ai când vezi un om bogat. Mindset, da. Nu, dacă vezi un om bogat. Eu vreau să învăț de la el. De exact, aia și mie îmi trezește curiozitate, nu ură, nu invidie, îmi pune întrebări. Bă, Știu. cum gândește, ce a făcut? Deci se merită o astfel de mașină în București. În opinia mea se merită oriunde. Fii atent, deci legate, Da. ai văzut că vorbesc foarte deschis. Mie, singura chestie care nu-mi place la mașină este turbolagul. Ai observat Da, turbolagul? înțeleg, da, l observ. Voi îl l-ați simt. observat? Da, și eu îl simt, și eu îl simt. Adică da. exact Da. chestia aia, știi? Pac! Da. Ai, Păi turbolagul. deci iată da. că suntem în race. Șocalc blană. Da? Da. 3, 2, 1, blană! Da, Dar în schimb mașina după ce a plecat e bombă. E bombă. Hai să vedem un sprint de la 60 la 120. 3, Hai. 2, 1 și 120. cât timp mai are de gând să o mai țină proprietarul? YouTuberul din Chiar. Rusia a scăpat rapid de ea, Ai benzina văzut? și foc. Da, deci când văzut. mi-am luat mașina, cred că peste 100 de oameni mi-au dat video-ul ăla. Bă, nu și știu s-a cum stricat multe la ea, trebuie Deci să nu știu, recunoști. S-a da, stricat multe la da. ea. Păi scam pe la un 7% să-i dau foc. O părere despre confort, pentru mine e suficient de confortabilă mașina. Da, este. Uite, de exemplu, Dar e sportivă. când merg la drum lung, niciodată nu vine să aleg Porsche Cayenne și merg cu asta. Să știi că M5-ul este mai confortabil decât asta. Da, Adică păi să da, o normal. spun ca să știe lumea. Da. Asta este mai sportivă. Asta probabil pe circuit bate M5-ul, probabil. Pentru că e mai Vezi că pe nu știu ce circuit are pentru cea mai rapidă mașină. Stă cel mai bine, nu știu ce drag de curbe și comparativ pe clasa ei cea mai rapidă. Aia, adică de-aia, vezi? Da, pe clasa ei nu face nici care. Da. Foarte mult de discutat aici. Salut, salut! Nu mai avem loc de voi, sunteți doi mari și răi. Mișto mașina, mișto. Și de la mine să faci. O colecție de astea istorice. Super tare. Să-mi lași un mesaj. Mersi, zi frumoasă. Da, zi faină. Eu pot să zic că mie personal îmi place mai mult să conduc Mercedes. Fie el că e cum era ăla C63-ul, știi, C63S, Da. decât Audi și decât BMW. Nu Da. știu, îmi place mie mai mult. Normal Da. că suprem pentru mine e Lamborghini. Corect. Dar îmi place În foarte cât costă 100? 2.8 la Lamborghini? 2.9. 2.9. Da. Da, Da. vezi, uite, ai două locuri în mașină. Asta e 4 și scot 3-2. Două locuri în mașină ca milionari. Nu te-am băgat pe A muzică. venit cineva și mi-a zis, bă, hai să facem melodie. Bă, am citit comentariile, Bă, știi un care e deliciu, problema? un deliciu la Bă, postarea aia. exact, dar știi Ziceau care e mea, faza? singurul Oamenii- care își aduce mașinile lui! Da, exact. Cumva i-a deranjat pe oameni și m-am lăsat. Știi care e Te-ai cea lăsat? mai mare problemă? Să te lași. Bă, nu cred mă că te-ai lăsat. Da, frate, m-am lăsat de muzică. Bă, Poate asta- să nu mai reapuc, nu știu, dar deocamdată Eu m-am zic să lăsat. reapuci. Mă apuc de filme. Să reapuci de Ia. la unele chestii. Mamă, ce mișto s-a dus a doua, parcă s-a dus așa, ață. Cu ce bavarez o compari? Cu M5-ul. Tu cu ce compari? Cu Porsche Panamera. Cu
Panamera pentru mine, e singura care mi se pare că e direct. Și e la Gran Coupeu. De la... E mai cu minte, M5 e mai cu minte, că Da. asta, știi, ăsta e mai flashy așa. Da, Denis, ce dotări are? Păi, dotări principale, mulți cai, suspensie pneumatică. Oare opțiune faină, știi că se ridică foarte mult? Da? Da, poți să o ridici și se ridică destul de mult, asta îmi place mult la ea. E frumos și seria 6, vezi? Da, mă, dar mi se pare că nu se compară, sincer. Ca Da, design, e ca mai design. slab, normal, e mai slab. Bă, ce... Wow, Așa sunt siligicași. Uite, ce dracu, poate o scoți. Aici sună la SOS? Da, Sună, nu? da, vezi că chiar sună. Da, pe apel. Cum închidem? Ăsta așa, dar nu, conectat. Nu mai, zic că din greșeală. 911, what's your emergency? Sorry, by mistake. Have a nice day. Sir, help is on the way. Asta e cheia. Bă, în cam 30 de ani. E pe aia. Da, în cam 30 de ani, adică mai încolo un S-Class, știi? Nu acum parcă. Da. Chiar, mi s-ar plăcea un Mercedes S-Class. Am avut două. Se simte la viteză mare. Mamă! Da, ai mai mers cu Tesla? Asta e să nu. Haide, f***a mea, dă-te, dracu. Man, ești nebun! Du-te! What the fuck, pui mei? What the fuck? Haide, haide, bine! What the fuck? Haide, pui mei! Du-te, dracu, și Vezi, adică, vezi, da, n-auzi motorul, auzi-mă pe ăla că urlă în dreapta. turbolagul e o Da, thing. haide, bine, hai! E fan și asta, Hai, mă. da. La jumătate Ah! de... Ah! Te duci așa cu tot. Da, îți rupe cap. Avem baterie. Nu se rupe cap, te aruncă pe spate. Accelerație, frână, accelerație, Te frână. duci la dracu direct. Ok, acesta a fost vlogul. Vreau să ne lăsați un comentariu mai jos și noi o să-l citim. Și dați un like sau un dislike. Și Da. noi ne vedem pe Instagram. Instagramul meu aici, Instagramul lui aici. Doru Pelivan pe Insta sau pe Facebook. Eu postez zilnic Insta story-uri, dacă vreți să stați la curent. Yep. Dacă vreți să faceți cursuri, hobbytoprofit.ro. Ciao!